Liberal și domnul Dragoș Lucian. Mulțumim frumos de la Gondoș, Aurelian Holeră. Bucureștiul e aici, Iașul e aici, Bacăul e aici, Ardealul e aici, reprezentat de mine, nu știu... Stimați invitați, dragi colegi, este destul de greu să fii candidat, presiunea este mare, n-am văzut cu de emoții, sper să mă recontrolez. Schimbarea pentru mine a început în 2008, când în urma unei discuții pe care am avut-o la vremea respectivă cu conducerea Partidului Național Liberal, am acceptat funcția de viceprimar al municipiului Bacău. N-a fost o decizie ușoară. A fost o decizie grea, pentru că acea decizie mi-a schimbat viața. Nu este ușor să schimbi viața. Nu mulți acceptă să schimbi viața. Nu mulți acceptă riscul. Fie de teama unui eșec, în situația în care lucrurile nu merg cum trebuie, fie de teama unui succes, dacă lucrurile merg cum trebuie, dar nu le mai pot controla. Am intrat în administrația publică, eram familiarizat cu managementul privat, mi-a fost greu, dar m-am adaptat repede, am învățat repede, pentru că nimeni nu mă aștepta. Oamenii așteptau decizii, așteptau soluții de la mine, cu atât mai mult cu cât mi se delegaseră la vremea respectivă mai toate direcțiile importante din primăria municipiului Bacău. Dar vreau să cred că și în administrația publică, așa cum am făcut-o în mediul privat, m-am implicat cu toată dăruirea, cu toată ființa mea. Nu este același lucru. În mediul privat muncești pentru bani, pentru familia ta. În administrația publică muncești pentru comunitatea ta. Se confruntă actualul primar. Dacă eu am puterea să stau în fața dumneavoastră, să vă privesc în ochi și să vă spun că nu mi este rușine de activitatea pe care am desfășurat-o în cadrul primăriei municipiului Bacău, tot așa și dumneavoastră puteți să aveți convingerea, puterea
de a vă uita în ochii familiei, a copiilor, a vecinilor, a prietenilor, fără să vă fie rușine de apartenența dumneavoastră la Marele Partid Național Liberal. În urmă cu mulți ani, și eu și mulți dintre dumneavoastră ne-am pus speranțele într-un om. Un om care părea, la vremea respectivă, singura soluție în lupta împotriva caracației PSD-iste. Pentru un timp, acest om a confirmat. Și vă spun acest lucru pentru că am făcut parte din echipa lui și împreună am făcut lucruri frumoase. Lucruri de care cu toții putem fi mândri. Dar din salvatorul de odinioară au rămas amintirile și unele dezamăgiri personale. Chiar dacă am plecat la București, am rămas fidel orașului în care m-am născut. Și toate acțiunile mele au avut ca și obiectiv central municipiul Bacău. Chiar dacă am avut parte de o guvernare PSD-istă, cu miniștri PSD-iști, am făcut tot posibilul să atrag și am și reușit să atrag fonduri pentru municipiul Bacău. Eu cred în potențialul acestui oraș, cred în oamenii acestui oraș, cred în tinerii valoroși, în oamenii competenți și cred că împreună ca o echipă putem face ca Bacăul să redefină ceea ce a fost odată, o forță economică în regiunea Moldovei. Dar bineînțeles că acest lucru îl putem face, așa cum ne-am obișnuit de-a lungul timpului, prin noi înșine. Dar sunt ferm convins că viitorul guvern liberal ne va ajuta în ceea ce ne dorim cel mai mult. Că autostrada Brașov, Bacău, Iași, cea mai fezabilă variantă dintre cele propuse din punct de vedere al costului, al timpului de execuție și al condițiilor de lucru, va deveni o prioritate zero în viitorul master plan pe transport. Va trebui să facem tot posibilul să atragem investiții directe în acest oraș, să facilităm crearea de noi locuri de muncă și, nu în ultimul rând, să oferim, să stimulăm spiritul antreprenorial al tinerilor. Pentru că, în fond, ei sunt comora noastră și mesagerii noștri pentru generațiile viitoare. Îmi doresc un trai mai bun pentru bătrânii noștri. Bacău este și orașul lor. Este datoria noastră să le oferim un trai decent acestor oameni care au construit acest oraș de-a lungul anilor. De fiecare dată când venim cu măsuri în favoarea pensionarilor, PSD-iștii ne acuză de populism. Nimic mai neadevărat. Liberalismul nu înseamnă abandonarea celor slabi și eliminarea măsurilor de asistență socială. Liberalismul este cea mai puternică măsură de protecție socială. Ați văzut o imagine mai devreme. Eram prin 2010, eram viceprimar. Și am făcut o vizită unei doamne. În calitate de viceprimar, am înmânat din partea Consiliului Local un premiu pentru împlinirea frumoasei vârste de 100 de ani. Spre surprinderea mea, doamna respectivă mi-a demonstrat o memorie extraordinară, mi-a recitat câteva strofe din Bacovia, după care mi-a relatat o parte din evenimentele prin care a trecut de-a lungul vieții. Mi-a povestit despre copilăria și adolescența domniei sale în perioada monarhistă, în perioada guvernării liberale, cea mai fastă perioadă din istoria României. Mi-a povestit despre calvarul prin care a trecut în cele de-a doua război mondial. Mi-a povestit despre ascensiunea și prăbușirea comunismului. Și în final mi-a confirmat un lucru pe care îl știam deja. Diferența dintre liberalism și socialism. Liberalismul creează prosperitate pe care o distribuie apoi în cadrul comunității, pe când socialismul face exact invers.
convins că pentru a crea prosperitate este nevoie de multă muncă și educație. Îi aud deseori pe pesediști spunând despre Bacău, orașului urb al lui Bacovia, ca fi un oraș prăfuit, șters, un oraș care trăiește din trecut și a cărui viitor este pecetluit. Nu pot să cred o mentalitate, o poziție mai nocivă, mai toxică pentru acest oraș. Eu cred în acest oraș, în potențialul acestui oraș, în oamenii acestui oraș, în tineri inteligenți acestui oraș și cred, așa cum v-am spus, putem redeveni o forță economică, nu doar în regiunea Moldovei, ci în întreaga Românie. Domnule arhitect Amuniei, este adevărat, nu avem o moștenire arhitecturală deosebită. Dar din discuțiile pe care le-am avut cu dumneavoastră și cu specialiștii de la București, cred că vom găsi soluțiile adecvate să oferim o altă imagine acestui oraș, plecând de la reabilitarea acestei construcții frumoase, construcții de patrimoniu, Teatrul Bacovia, și până la amenajarea a unui centru civic, a unei agora, ca să spunem așa, în fața Catedralei Ortodoxe. Dacă nu este pus în practică, se poate întoarce ca un bumerang împotriva credibilității noastre. Și un exemplu concludent în acest sens îl reprezintă nominalizarea pentru Ministerul Justiției a unei persoane integre, dar nepotrivite pentru acel post. Au trecut o jumătate de veac de comunism, un sfert de veac de tranziție. Sper să nu mai treacă încă un sfert de veac pentru a face față unei noi provocări. Reconsiderarea relației dintre stat și cetățean, dintre politician și alegător. Până când nu vom înțelege că va trebui să ne aplecăm asupra problemelor reale ale cetățenilor, să lăsăm deoparte comoditatea, filozofia, abia atunci Partidul Național Liberal va ajunge un lider detașat în politica românească, fără să mai teamă de marja de eroare a sondajelor în raport cu principalul adversar politic, Partidul Social-Democrat. Și cred că atunci vom atinge un obiectiv pe care și-l dori orice partid. Să avem un președinte liberal, un guvern liberal și un număr confortabil de primari și președinți de Consiliul Județenei liberali. Am să mai rețin atenția cu un singur aspect. Stimați colegi, să fim cu băgare de seamă la adversarii noștri. Și aici nu mă refer la adversarii politici, a căror prezență este una firească într-o bătălie electorală. Mă refer la adversarii insiduoși, nevăzuți, cei de lângă noi. Și știți foarte bine la cine mă refer. Dar nu contează cât de greu ne va fi, cât de greu ne este, sau cât de greu ne va fi în această campanie electorală. Noi vom câștiga! N-am pierdut, stimați colegi, niciodată o bătălie. Fie că am fost în mediul privat, fie în administrație, fie în politică. Și n-am de gând să o fac nici acum. Dar, de data aceasta, am nevoie de dumneavoastră. Vă știu și vă prețuiesc valoarea. De asemenea, știu că aveți principii liberale puternice. Aveți o mentalitate de învingători. De data aceasta, avem nevoie de o implicare totală. O implicare totală pentru că, în sens contrar, s-ar putea ca PSD-ul să pună mâna pe acest oraș și stafia lui Hrebenciuc să bântuie din nou acest oraș. Și acest oraș, la fel ca întreg județul, sub administrație PSD-istă, se va cufunda în sărăcie, în întuneric, investitorii ne vor ocoli și treptat ne vom pierde locurile de muncă. Nu cred că acesta este viitorul pe care vrem să-l construim pentru noi și pentru copiii noștri.
De aceea vă cer, vă rog chiar, să strângem rândurile și să dăm Bacăului o echipă competentă, cu experiență și viziune. Vă mulțumesc și vă aștept alături de mine